Degețica. A fost odată o femeie tare sărmană, care suferea din pricină că nu avea și ea un copil. Într-o zi, o zână bătrână și bună la suflet se milostivi de ea și dărui o sămânță spunându-i: pune-o la încolțit într-un ghiveci, iar din ea o să crească o floare magică, între petalele căreia vei găsi copilașul mult dorit. Femeia merse cu sămânța aceea acasă, o puse în pământul dintr-un ghiveci, așa cum o învățase zâna, apoi o udă și o îngriji cu drag. Curând, din pământ răsări o floare deosebită, iar în bobocul ei se afla o fetiță. Femeia nu mai putea de fericire și de vreme ce copila nu era mai mare decât un deget, îi spuse: Degețica. Noapte de noapte, fetița dormea lângă geam, în pătuțul ei încropit dintr-o scoică. Dar, într-una din nopți, o broască intră pe geam și dădu peste fetița adormită. O fură cu tot cu pătuț și o duse la sălașul ei, aflat pe malul lacului din apropiere. Ce soție pe cinstea ei să fii feciorului meu, uac, uac, îi spuse broasca. Sărmana Degețica n-ar fi vrut deloc să ajungă soția unui broscoi, așa că, ajutată de un peștișor care rupse tulpina frunzei de nufăr pe care fusese lăsată, reuși să scapă de broaște, iar peștișorul o duse la mal cu frunză cu tot, într-un loc în care trăia o șoricioaică bătrână. Aceasta se bucură nespus să o primească în casa ei, iar fata se și apucă să o ajute în gospodărie. Peste ceva vreme, un șobolan începu să-și facă drum din ce în ce mai des pe la casa bătrânei și asta pentru că îi plăcea cum cânta Degețica. Într-o bună zi, șobolanul îi mărturisi fetei că și-ar dori o de nevastă și o duse să-i viziteze tunelurile. Dar, când văzu încăperile întunecoase, Degețica știu pe dată că nu va putea trăi în labirintul acela de sub pământ. Prietena fetiței, o rândunică, o ajută să scape de șobolan, purtând-o în zbor spre un tărâm fermecat. Ajunsă acolo, Degețica întâlni un prinț chipeș de statura ei și amândoi se îndrăgostiră unul de celălalt. Curând se și căsătoriră și trăiră mai apoi fericiți până la adânci bătrâneți.